Tensiune în alternativ. Imediat să fac contactul. 233 de volt, 234. Pe scala de 200 milivolți. Pe condensator e greu să ții. Uite acum așa, e perfect. Ia uite. 14 milivolți și să vedem cât o urca în câteva minute. Chiar scade. Cam asta este tensiunea continuă de pe rețea la mine, 13 milivolți.